că asta e cea mai nașpa. E așa plictisitoare. Mi-aș fi dorit să fie timpul să plecăm acasă. Bun, cine poate rezolva problema asta? Eu! Alegeți-mă pe mine! Eu! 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 Oh, ești așa norocoasă! Hai că poți! Cum să fac asta în capul meu? Hei! Psst! Ajută-mă cu asta! Of, bine! Trebuie să țintesc perfect când arunc asta! Creioanele! Țintește în creioane! Oh! Cum s-a întâmplat asta? E cineva responsabil pentru asta? Mai bine le ridic! Da! A mers! Bun! Vin acum! Rapid! Fă schimb de locuri! Profa încă e neatentă! Ok! Trebuie să-mi schimb înfățișarea! Să nu uit să-mi scot elasticele din păr! Ok! Înfățișarea e potrivită! Acum să am aceeași atitudine! Ok! Ăla e ultimul creion! Poți să te miști și mai încet cu ecuația aia? Of! Ok! Fie! Primul număr e un 2, deci o să desenez două linii. Al doilea număr e un 1, deci o să adaug o linie. Apoi, în cealaltă direcție, 3 linii pentru 3. Și apoi 2 linii pentru ultimul 2. Și acum desenăm linii curbate. Uite așa! Urmează punctele, un punct unde se intersectează fiecare linie. Se pare că zona asta are 6 puncte. Secțiunea din mijloc are 7 puncte și ultima secțiune are 2 puncte. Gata! Acum să unim numărul. 672 este răspunsul. Gata! A fost floare la ureche! Să vedem! Stai! Tu ai rezolvat-o? Minunată treabă! Bravo! Bun, o să vă întreceți în rezolvarea acestei ecuații. Sigur o să câștig? Vom vedea! Așa, și start! Uite ce intens muncește! Stai! Ea nu se întrece? Eh, mă rog, se pare că o să câștig atunci. Ce face acum? Își pilește unghiile? Super ridicol! Tot nu o ia în serios? Cafea? De unde și-a luat-o? Și o ciocolățică? De ce nu mănâncă prânzul atunci? Bun, o să continui. Sunt gata! Ce? Nu se poate! Cum să fie posibil așa ceva? Dar eu nu mi-am rezolvat ecuația încă! Ea muncește prea mult! Eu prefer să muncesc mai steț! O să scriu primele numere deasupra și al doilea număr pe lateral. Ok, 3 ori 7 face 21. Deci o să scriu numărul ăla în acest colț. Ok, apoi urmează 7 ori 1. E simplu, 7. Răspunsul ăla vine în căsuțele din mijloc. Apoi, în sfârșit, 4 ori 7. Și e 28, evident, în ultimele căsuțe. Primul număr e 2, apoi o să adun următoarele două căsuțe. Dă 1. Apoi următoarele căsuțe. 7 plus 2 egal 9. Deci ăsta vine aici jos. Și ultimul număr, 8, vine și el jos. Și ăsta e răspunsul. 2198. Rezolvat! Ok, de markerul ăsta am nevoie. Așa, o să încep să scriu. Părul lui Kevin e așa drăguț! E și simpatic și frumușel! Of, aș putea să mă uit toată ziua la el! Wow, cred că am visat cu ochii deschiși! Oh, nu! Nu, nu, nu! I-am scris numele și am desenat inimioare peste tot! Bun, ăsta-i buretele! Nu merge! Nu se șterge! Cred că am folosit markerul greșit! Paharul cu apă o să mă ajute. O să iau o gură mare. Ok, acum sunt pregătită. Și acum să trec la frecat. Haide, haide, haide. Șterge-te. E inutil, nu merge nici asta.
o să mă fac? O să fiu rușinată pentru totdeauna când oamenii o să vadă asta? Ha? Ce se întâmplă aici? Da, îmi pare rău, dar nu se ia. Stai liniștită! Am un truc care o să ne ajute. O să ai nevoie de markerul ăsta pentru tabla albă, totuși. Trebuie să acoperi markerul permanent cu celălalt marker. Fiecare linie trebuie să fie acoperită. Ok, te uiți? Și încep cu buretele. Vezi? Se șterge totul acum cu buretele. Nu mai trebuie să freci. Ta-da! Nu va mai scrie Kevin pentru totdeauna pe tablă. E mult mai bine! O, Doamne, vine Kevin! Iu, era cât pe ce? Stai liniștită! Buzele mele sunt pecetluite! Vreau să fie cât se poate de ascuțit creionul ăsta! Uh-oh, simt că-mi vine să strănut! Hei, pot să... Ha-ciu! Ah, ups, îmi pare super rău! Ce de resturi de creioane ascuțite! Uf, acum mă simt prost! Ah, stai, cred că ar merge asta! Da, clar asta e soluția! Nu o să se mai întâmple iar! Bun, am cutiuța mea de tic-tac. O să scot bombonelele și o să iau capacul. Apoi, ascuțitoarea o să vină fix aici. Capacul se pune la loc pe cutiuță. Iar acum pot să-mi ascut creioanele fără să mai fac mizerie. Pot să te întreb acum ceva? Da, am găsit o soluție, vezi? Wow, ce treabă isteață! Așa cum puteți vedea, culorile din această pictură sunt pur și simplu divine! Evocă nopțile de vară și sentimentul tentației! Ok, ești gata să începem? Hai să-i dăm drumul! Noi, baielevi, sunt bine! Să știți că arta poate fi periculoasă! Acum apucați-vă de propriile picturi, vă rog! Mă găsiți aici dacă aveți întrebări sau aveți nevoie de îndrumare! Bun, sunt gata să-mi creez propria operă de artă! Excelent! Îmi plac mult culorile astea! Am nevoie de și mai multe culori pentru desenul meu! Culori! Am nevoie de culori! Și mai multe! Cariocile astea și astea și astea! Da! Așa mai vii de acasă! Este foarte frumos! Da! Ăsta e genul de pasiune pe care vreau să văd la ora mea! Mi s-a terminat cerneala din carioca asta. O să iau alta. Unde au dispărut toate? Hei! Le-a luat pe toate! Și eu ce fac? Mai dau puțin cu asta aici. Da! Elegant! Ce ridicol! Cum pot să desenez dacă nu am carioci? Stai puțin, cred că am o idee. Ia să vedem ce mult îmi plac cărțile astea de colorat. Trebuie să mă furișez în citișor și să le iau așa. Oh, mi s-a părut că au ceva. Unde mi-au dispărut bețișoarele de urechi? Mă mănâncă urechile! Oh, nu, oh, nu! Stai așa, calmează-te, totul va fi bine. Gata, am unele de rezervă. Totul e în regulă. Ok, prima etapă a planului a fost un succes. Acum o să trec la treabă. O să îmbelesc bețișorul ăsta de urechi cu hârtie de mătase. De jur împrejur. Acum am nevoie de niște bandă decorativă washi. Oh, ce mult îmi place asta, mof cu buline. E așa drăguță. O să îmbelesc bețișorul cu ea. Arată super, dar cea mai importantă e culoarea. O să folosesc colorantul ăsta alimentar. O să înmoi vârful bețișorului în colorant și o să-l testez pe bucățica asta de hârtie. Mi-am salvat proiectul artistic și o să fac toate culorile curcubeului. Super! Înapoi la treabă. Zoom! Mi-a fost dor de tine, tabloule! Am venit cu mai multe culori! Sunt cel mai tare geniu artistic din lume! Gata! Cred că am creat o capodoperă! În regulă, elevi! Ia să vedem ce-ați pictat azi! Eu am făcut asta! Îmi place la nebunie! A mea vrea să transmită groaza pe care o simți pe niște scări întunecate! Ok! Ia să mă uit mai îndeaproape la ele! Ok, ok! Văd cum ai scos în evidență albastrul cu ajutorul detaliilor portocalii! Ok! Tu ai trasat mai multe linii! Ah, ce-i ăsta? De unde-i bețișoarele astea colorate? Excelent! Îmi plac mult! Felicitări, draga mea! Dacă nu te superă, să-ți împrumut ăsta! Ah, sigur, nu-i bai! Ah, corect! Scriam ceva în jurnal! Oh, vai de mine! Ce-am făcut? Oh, uite ce pix! Arată super! E preferatul meu! Nu cred! Ai văzut și tu prețul?
Ok, gata. Ia să verific câți bani am. Sigur mi-l permit. Wow! Pf, ai multe monede, dar nu foarte mulți bani în total. Dar ai pixul ăsta vechi. Mă întorc imediat. Ok, pixul ăsta nu e deloc drăguț. O să măsor mina dinăuntru și o să tai puțin. O să pun puțin lipici fierbinte la capăt și apoi o să lipesc de capătul ăsta de plastic. Apoi am nevoie de niște hârtie gumată. Mai pun niște lipici pe marginea acestei bucăți. Apoi o să rulez în jurul minei de pix. Trebuie să rulez foarte strâns și egal. Apoi o să fac două urme de cercuri pe hârtie gumată cu tubul ăsta mic. Mai am nevoie de niște lipici fierbinte și de sclipici. O să le torn pe toate în tub și am nevoie și de puțin apă. Apoi o să astup și capătul ăsta cu hârtie gumată și lipici fierbinte. Apoi adaug lipici și pe fundul pixului și lipesc partea scripitoare de el. Vai de mine, ce unicorn simpatic! O să lipesc și pe el de pix, tot cu lipici fierbinte. O să trăiești fix în vârf, domnule unicorn! Super! Pixul meu extraordinar e gata! Hei, Julie! Am ceva pentru tine! Ți-am făcut un pix! Poftim? Vai de mine, ce mult îmi place! Ești cea mai bună prietenă din lume! Stai puțin! Și eu am ceva pentru tine! Poftim! Ți-am făcut un model origami! Wow! Ok, mulțumesc mult! Nu se pricepe deloc la lucru manual cu hârtie. Wow, ce de sclipici! Extraordinar! E cel mai frumos pix din lume! Frate, testul ăsta e greu! Cel puțin am telefonul la mine. Stai o secundă! Miroase a copiat! Aha! Alex! Nu e ceea ce pare? Ești în mare încurcătură! Cunoști regulile? Dar o sunam pe mami! Ce o să mă fac? Stai, știu! Dă-mi-l! Ha? Ce vreți să spuneți? Telefonul mobil! Stai așa, nu e aici! Probabil că vă imaginați lucruri! Sunt cu ochii pe tine, ca un șoim! Uf, a fost cât pe ci! Dar am păcălit-o! Este doar o poză pe telefon! Sunt un geniu! A fost atât de amuzant! Hei! Fiți atenți! Matematica nu ar trebui să fie plăcută. Mie îmi spui. Sane, uite-te la asta. Wow, e așa tare. Brum, brum. E o mașină destul de drăguță. Titit. Îmi place cum conduci. Nici măcar nu am carnet de șofer. Ce se întâmplă aici? Dă-mi aia. Fără distracție în clasă. Ups, scuze. Gata cu șmecheriile, vorbesc serios. Of, îmi plăcea ce făceam. Prinde, Sani! Iată-l că vine! Frumoasă aruncare! Continuă! Ale hop! Intercepție! Ce-am spus? Fii calm! El nu bănuiește nimic! Încă o egalitate, ia 20-a la rând! Poate că ta e hârtia! Nu mă dezamăgește niciodată! Avionul meu e gata de decolare! Wow, ce mult zboară! Ai grijă! Am încercat să te avertizez! Nu mă simt prea bine! Scuze, a fost un accident! Stai așa, asta îmi dă o idee! Pentru început am nevoie de o foaie de hârtie. Voi tăia niște zerouri și X-uri. Pot să las astea deoparte. Apoi îmi voi lua caietul și voi lipi o grilă pe el. Acum ne putem juca X și 0, ca să treacă timpul mai ușor. Hai să începem! Eu voi fi prima! Mă pricep de minune! Nu fi prea încrezător! Ce? Ce se întâmplă acolo în spate? E o lecție foarte interesantă! Mulțumesc, mă străduiesc! Super! Ah, ce zi minunată! Îmi place să ies în natură! Cum ți se pare? Wow, arată extraordinar! Uite tabloul meu! Îmi place mult cum a ieșit! Serios? Ok! Stai, ai auzit? Da, e albină! Ah! Lasă-ne în pace! Zut, zut! Ups, Lexi! Nu, ce pace! A dispărut? Wow, ce tare! Ce facem aici? Bzzz! Hei, salutare! Ai o albină uriașă și vorbitoare? Ce face acolo? Sandwich-ul ăsta arată apetisant! Dar i-ar trebui niște miere! Uite ce bunătate dulce! Abia aștept! O să fie delicios! Dă-i așa! Uaa, ce lipicios e! Trebuie să-mi dau jos mănușile! Mult mai bine! Ce ciudățenie! Ce avem de făcut? Alo, am nevoie de ajutor! Da, imediat! Wow! Livrare ultra rapidă! Ia să vedem ce am primit! Oh, alte mănuși! Da,
Vai, mi-a venit o idee! Ei, fetelor, prindeți! Nu-mi stă bine cu galben. Ce-ar trebui să facem cu astea? Îmi vin perfect! Vreau să faceți un Pokémon! Dintr-o mănușă? N-o să fie ușor! Nu știu cum să fac, dar o să încerc! O să umplu mănușa! Apoi o să o înnod! Arată bine! Dar n-am terminat! O să trag de cele două degete din mijloc! Am nevoie de bandă izolatoare! O să folosesc ca să le lipesc! Acum pot întoarce mănușa invers! O să fac la fel cu a doua mănușă! Și o să le prind între ele! Apoi, am nevoie de un balon! O să-l prind între cele două mănuși! Trebuie să am grijă! Nu vreau să sparg balonul! Astea vor fi brațele! Pentru coadă o să folosesc alt balon! O să-l prind în spatele mănușilor! Acum o să desenez un cerculeț pe mănușa de sus! Va fi primul ochi! O să-i fac și nas și un zâmbet larg fericit! Acum o să-i fac urechile! Vreau să colorez doar un fragment! Da! Pikachu are nevoie de obraji îmbujorați! Sunt ușor de făcut! Sunt doar două cercuri roșii! O să le fac la același nivel! Gata! E perfect! Seamănă perfect cu Pikachu! Hei, micuțule! Uite! Wow! E extraordinar! L-ai făcut dintr-o mănușă? Se pare că am un nou prieten! Tu ce vrei să faci? Nu știu! Ce bun e! Stai! Știu! Am o idee! O să-l fac pe Pikachu! Mai întâi am nevoie de doi ochi adezivi! O să-i lipesc de mănușă! Am două sticăre din fetru, în loc de obraj! O să colorez două degete cu un marker negru! Apoi o să bag înăuntru paharul! O să acopăr marginea cu mănușa! Și o să întorc paharul invers! Am nevoie de un bisturiu! O să fac două tăieturi mici, un pahar! Apoi o să-mi împing paiul prin el! Mai am de făcut un singur lucru! O să bag mănușa în pahar! O să bag aici! Gata! Acum o să suflu prin pai! Și Pikachu o să iasă din pahar! Voila! Nu! Nu se poate! Lasă-mă în pace! Știu karate! De ce ai făcut asta? Ce albinăre a? Uite cum arată! Și-am muncit mult să-l fac! Nu e corect! Asta e, Meg! Nu fi tristă! Dar asta înseamnă că s-ar putea să câștig! E o decizie ușoară! Lexi câștigă! Iuhu! Felicitări! Wow! Îmi place canalul ăsta! E preferatul meu! Ce amuzantă e Tina! Ups! Ai grijă! Nu trebuia să faci asta! Hai că e amuzant! Hei! Voiam să-ți arăt ceva! Găina mea! E drăguță, nu-i așa? Îți place chestia aia? Da! De ce? Eu prefer papiturile! Sunt mult mai distractive! Papiturile? Nu mai sunt la modă! Acum se poartă găinile! Nu! Papiturile sunt geniale și găina ta are un păr oribil! Nu cred că ai făcut asta! Aș mai face o dată! Găina mea are un păr superb! Se poartă codițele! Nu cred! Stai! Așa deci! Și eu pot face asta! Ce elegantă mă simt! Nu-ți stă bine cu nuanța asta! Nu vă mai certați! Ups! Scuze! Încercați să vă relaxați! Asta e proba următoare! Gângănii scârboase! Ok! Sigur ne descurcăm! Wow! Astea de unde au apărut? Uite ce de chestii! Sigur putem face ceva interesant cu ele! Stai! Trebuie să le împărțim? Eu l-am văzut prima, e al meu! Ia mâna! O să mă apuc de treabă! Am un plan! Mai întâi o să desenez un fluture! Wow! Uneori mă impresionez singură! Acum o să-l decupez! Am nevoie de bucățile rămase! O să le dau la o parte! Oh, ce idee bună! O să folosesc lingura asta! O să-i rup mânerul! Apoi o să adaug lipici fierbinte pe aripă! O să lipesc lingura deasupra! O să continui de jur împrejur! Ce bine că am cumpărat punga aia mare cu linguri de unică folosință! Acum o să pun lipici pe cap și pe corp! Cred că ajunge! Acum o să-l întind cu o pensulă! Să nu uit de antene! O să-l întind pe tot corpul! Acum am nevoie de sclipici! O să-l presar peste lipici! Wow! Ce culoare frumoasă! O să pun lipici și peste linguri! Nu am nevoie decât de un strat subțire! Vreau să acopăr toate lingurile! Apoi o să mai presar niște sclipici! Folosesc altă culoare! Trebuie să mă mișc rapid ca să nu se întărească lipiciul! Pe lingurile exterioare o să pun sclipici mop! Gata! O să scutur sclipiciul în exces!
ce colorat e! Ce bine arată! Mă poți invidia, să știi! E rândul tău! Ok, relaxează-te! Sigur pot face ceva mai interesant! O să desenez un cerc pe o bucată de carton. Apoi o să-l decupez. Hei, Meg! Meme! Ce prostie! Dar e amuzant! O să fac găuri în cerc. Am nevoie de 8 găuri. O să fac 4 pe fiecare parte. Fix așa! Apoi o să bag un colier de plastic printr-o gaură. O să-l leg, dar vreau să-l las mai larg. E perfect! Apoi o să torn lipici peste carton. O să-l întind cu o pensulă. Vreau să-l acopăr până la margine. Apoi o să torn sclipici deasupra. Folosesc un sclipici mov închis. E perfect pentru proiectul meu. Apoi o să-i adaug 2 ochi adezivi. O să scutur sclipiciul în exces. Am terminat! Am făcut un păianj drăguț. Are și propria pânză. Atenție, s-a pus în mișcare. Ai mai văzut vreodată un păianj așa adorabil? Încotro se duce. Ce enervantă ești! Glumeam. Stai, un păianj! Umoară-l! Vai, ce sperietură! Îl cunosc. Serios? Ești prietenă cu un păianj? Hai să vă jurizez. Arătați-mi lucrările. E egalitate! Felicitări! V-ați descurcat de minune! M-am emoționat! Super! Iar am câștigat! Amândouă am câștigat! Trebuie să-mi aranjez rujul! Ce nuanță superbă! Chiar mi se potrivește! Arăt bine! Am și eu ruj! Prefer ceva mai impresionant! Asta mă gâdilă! Stai! Ce-i asta? Un pic de parfum. Miroase ca o pajiște de vară. Îmi plac doar cele de calitate. Trebuie să găsesc și eu un parfum. E bun și odorizantul de cameră. Nu ești singura care poate mirosi bine. Mi înțeapă nările. Caietul meu. Dispar de aici. Ce crețos. De ce trebuie să stăm una lângă alta? Era un cadou. Stai puțin. O să-mi analizez sticla de parfum. Mi-a venit o idee. Da, ar putea funcționa. O să fie super! Am nevoie de o foaie cartonată roz. Mai întâi o să împăturesc. O să mă asigur că marginile sunt aliniate. Acum am nevoie de o carioca neagră. O să desenez un dreptunghi lunguiesc, dar cu marginile curbate. A ieșit un borcan. După aceea o să adaug sticăre pe felicitare. Vreau să fie colorată și veselă. Apoi o să decupez borcanul, dar las capacul intact. Am nevoie de o pungă de plastic resigilabilă pentru pasul următor. O să ciupesc partea de sus a pungii și o să torn șampon înăuntru. Încă puțin. Apoi o să adaug sclipici. Vreau să strălucească. Pot să sigilez punga. O să împăturesc partea de sus. O să amestec șamponul și sclipiciul. Ce bine e! O să bag punga în felicitare. Vreau să acopere gaura. Acum trebuie să o fixez pe poziții. O să pun scotch pe fiecare colț. Așa o să stea fixă. Acum am nevoie de scotch dublu adeziv. O să deslipesc hârtia. Am capsat mai multe foi de hârtie. O să le lipesc peste scotchul dublu adeziv. Noul meu caiet! Uite cum se mișcă sclipiciul! Simt cum scap complet de stres. Sunt super mulțumită de rezultat. Ce-ai spus? Nu-mi vine să cred! De unde l-a luat ăla? Vreau și eu un caiet genial! Nu vreau să mă vadă nimeni! Trebuie să mă mișc rapid! Ce faci acolo? Uite! Ce-i ăla? Caietul meu super interesant! E foarte moale! Nici măcar nu mă pot uita la el! Îmi provoc anxietate! Din fericire, mă pot calma folosindu-mi caietul! Hei, Ken! Nu-mi place ținuta asta! Avem nevoie de o schimbare vestimentară! Mi-ai citit gândurile! Nu e bine! Hai să mai încercăm o dată! E mai bine, dar... Ok, încă o dată! Da! Așa mai vii de acasă! Ești gata de școală? Clar, Barbie! Habar n-am cum am făcut asta! Totul e posibil în lumea lui Barbie! Ne vedem mai târziu! Mi-e foame! Și în gustarea asta gustoasă! E atât de bună! Ce faci acolo? Poți să gust și eu? Nu! E a mea! Nu-mi împart mâncarea! Știam că o să spună asta! Stai așa! Am o idee! Da, știu ce pot face! O să mă apuc de treabă! O să fie genial! O să desenez un oval! Apoi o să încep să adaug câteva detalii! Apoi pot colora desenul. O să folosesc un creion roz. O să colorez fundița. Apoi o să fac literele roșii. Nu vreau să fac nicio greșeală. Nu mă grăbesc deloc. E minunat!
trebuie să decupez. Pot să las deoparte. Mai am multe de făcut. Am tăiat așa o bucată de hârtie cartonată roz și am marcat câteva secțiuni. Am pliat ușor hârtia. Asta o să mă ajute să o împăturesc. O să pun lipici pe bucata asta. N-am nevoie de foarte mult, doar suficient cât să țină fix. O să împăturesc bucata de hârtie și o să o apăs bine. O să fac la fel pe laterale. Mai am nevoie de câteva. Am scris același lucru pe fiecare. Acum o să le pun pe o foaie de hârtie cartonată. O să împăturesc peste ele și o să o pliez. Parcă aș împacheta un cadou. Arată cam plictisitor momentan, dar pot să-l fac să arate mai bine. Am făcut stickerul ăsta mic. Apoi o să tai părțile laterale. Vreau să arate ca un ambalaj de ciocolată. Așa că o să tai triunghiuri mici în margini. O să-l întorc invers și pot să-mi lipesc logo-ul deasupra. Nu vreau să aibă bule de aer. Lipsește ceva. O să desenez câteva inimioare. O să le trasez conturul cu un pix și o să le colorez cu roșu. Ce drăguț! Mai desenez câteva inimioare și cu asta am terminat. Mi se face foame. Hei, Barbie, vrei să facem schimb? Wow, ce roz e! Vreau să gust! Speram să spui asta! Arată super! Abia aștept! Știu că va avea un gust genial! Wow, uite cum arată! Ha, eu am ciocolată adevărată! Ce-i asta? Ok, ciudat! Ai crezut că e ciocolată? Da, evident! Puh, sunt atât de plictisită! Credeam că ora asta o să fie distractivă! M-am înșelat extrem de mult! Unde mi-a dispărut creionul? Hei, ce faci? Am nevoie de un creion! Dar ăla e al meu! Bine că mai am unul de rezervă! Așa, unde rămăsesem? Iar? Dă-l încoace! În niciun caz! Dă-i drumul! Uite ce-ai făcut! A fost vina ta! Aveam nevoie de creionul ăla! Atunci o să-mi pilesc unghiile! Ah, ești îngrozitoare! Stai! Am o idee genială! E timpul să-mi fac manicura! Mi-am pus scotch dublu adeziv pe unghii! O să lipesc un creion de scotch! O să fac asta cu toate unghiile! Wow, ce de culori! Arată mai bine ca la salon! Sunt atât de elegantă! Și sunt și practice! Îmi mișc rapid degetul și am desenat o inimioară drăguță! Merg! Ar fi bine să mă apuc de treabă! Dă-mi creionul ăla! A, poftim? Astea sunt creioanele mele și nu să ți le dau niciodată! Pa! Ce? Ce se întâmplă? Știi ce? Uite că am întrebat! O să-mi pilesc unghiile în continuare! Deci, cum ar trebui să-l aflu pe Y? M-am pierdut de tot! Ce face Gina? Se pare că e cam ocupată! Desigur! Ea e răspunsul la problema mea! Aproape-mi terminat! Gata! Ce faci? O clipă! Stai! Mi-am dat seama! Hei! Încântată să te ajut! Stai nemișcată! Matematica e plictisitoare! Aș prefera să intru în lumea basmelor! Uită-te la acel unicorn! E măreț! Oh, wow! Minunat! Mă simt inspirată! O să fie grozav! Eh, cel puțin așa credeam! E greu să desenezi! Dar am o idee! Sunny? Ești sigură? Cum ai putut? Oficial ești exmatriculată! Nu te mai întoarce! Mama o să mă omoare! Așteaptă! Nu faci asta! Oprește-te! De ce? Există o cale mai bună, crede-mă! Vrei să desenezi unicornul ăsta, nu? Atunci folosește hârtie de calc! Trasează conturul și teoretic desenezi tu singură! Poți surprinde toate detaliile! Și poți adăuga culori! Nimic nu se compare cu un trandafir roz! E atât de frumos! Și cât se poate de precis! Nu crezi?
Wow, mulțumesc! E mult mai reușit decât desenul meu. Ura! Îmi place! Nicio problemă! Aproape gata! Uite ce de culori! Mai multe, mai multe, mai multe! Interesantă metodă, Sunny! Secretul e închinătura mâinii. Hei, nu sunt o parte din tabloul tău! Acest tricou e nou-nouț! A? Ce? Vopseaua asta e permanentă! Oh! Ups! Cum pot rezolva asta? Cu un pic de creativitate, poate? Vezi acest creion mare? Am nevoie doar de guma de șters. Dacă o tai atent, îi dau o formă diferită. Vezi? Este o inimă! Drăguță, nu? Gata! Hei, uite! Un creion! Guma de șters! Am transformat-o într-o ștampilă! Uite! Nu! Nu atinge! O să arate drăguț, ok? Bine, fie! Încep! Vezi? Inimioare! Acum tricoul tău e super drăguț! Oh, wow! E cool! Mulțumesc! Locul meu e aproape gata! Oh, pe cine păcălesc? Arăt ca bunica mea! Am nevoie de mai multe variante! Deschide aplicația șifonierului! Ar trebui să încep cu o bluză drăguță! Ador un moment floral bun! Clar îmi trebuie o fustă drăguță pe care să o asortez! Și coafiura? Să o alegem pe asta! Și uite așa din tocilară devii bombă! Aproape că uitasem de ăștia! Detaliile fac diferența, așa-i? Wow! Uite ce de unghiuri! E mai ceva ca un triunghi! Aș putea să-l rezolv ca pe o problemă de mate! Uită-te la fețișoara aia! Mă va observa azi? Oh, ce mai faci? Arăți bine! Ciupește, mă, visez! Chiar vine aici? Oh, normal că vorbește cu Annie. Cine nu s-ar uita la o fată ca aia? O fustă metalică? N-aș putea purta niciodată așa ceva. Mai ales cu tristețile astea. Of! Ah. Bună, mamă! O zi grea? Măcar tu nu ți-ai petrecut-o împăturindu-le pe astea. Fii drăguță și strânge-le tu. Mersi, scumpă. Ziua asta devine din ce în ce mai bună. Stai puțin! Știu cum să atrag mai tare atenția! Mă ocup de astea mai târziu! Am alte lucruri de făcut acum! E mai bine! Acum să încheiem șmecheria asta! Și momentul adevărului! Dar mi-ar prinde bine mai multă vigoare! Mult mai bine! Și o bluză? Zici că sunt o persoană nouă! Arată drăguț, nu-i așa? Ia să-l vedem cum mă mai ignor acum! Wow! Aia chiar e Chloe? Ah, bună! Ai avut un puseu de creștere aseară? Putem spune și așa! Ce zici să chiulim de la ore și să mergem la film? Wow! Un alt concurs de dans, a? Nu, n-ar trebui! Vai! Ce-i asta? Cursuri de dans? Rugăciunile mi-au fost ascultate! E tipul să ne mișcăm, prieteni! Și 1, și 2, și 3, și 4! Pac! A fost grozav! Pe curând! Ugh! Bună și ție! Vrei să dansezi? Mai mult ca orice!
pot face asta? Mă îndoiesc. Vreau doar să învăț. Te rog mult. Of, ok, fie, doar o lecție mică. Ok, să începem. 1, 2, 1, 2, 3, hai! Mâinile, ok. Ah, și picioarele, e corect așa? Fă-le pe toate și răsucește-te! Oh, Doamne, ai reușit! Vom mai lucra la asta? Mă duc să concurez! Mișcări magice, prieteni! Mersi, mersi! Nu prea mai văd nimic de aici de sus. Ok, nu te uita la public. Amintește-ți mișcările. Concentrează-te, rotește-te, nu uita să zâmbești. Iu, a fost grozav! Wow, mă adoră! E chiar mă adoră! Iu! Uită-te la ei! De ce râd, de fapt? Chiar pare distractiv! Eu îmi petrec tot timpul învățând pentru teste. Știu! Așa voi face niște prieteni! O să fie grozav! Asta ar trebui să le atrag atenția! Iuhu! Vreți răspunsurile de la testul viitor? Pe curând! Chiar ai răspunsurile? E grozav! Oh, fie! Mersi, frate! Dă-mi-le! Am nevoie de un pupic întâi. Un sărut? Nu pot să cred! Ok, poftim! Sunt pregătit! Unde sunt buzele tale? Ah, da? Poftim! Ăla nu e un sărut real. Ar fi trebuit să fiu mai specific. Școala poate fi extrem de grea, mai ales dacă nu știi ce se întâmplă. O să vă arăt un truc. Poftim? Sigur o să fie interesant. Mai întâi desenați sau imaginați-vă un ceas. Adăugați un minus și faceți calculul matematic. Funcționează pe întregul cadran. Voilà! O metodă ușoară de a face scăderea. Poftim? E extraordinar! Cu plăcere! Serios? Dacă ți s-a părut interesant trucul ăsta, nu rata ce urmează! Ora de detenție? Da, sunt unde trebuie. Ce de reguli! O să mă apuc de treabă. Poftim? Serios? Cine să cred mai exact? O să dureze o veșnicie! Aoleu, arată îngrozitor! Vai de mine! Ce tare îi tremură mâna! Probabil e aici de o veșnicie. Nu vreau să pățesc și eu la fel. Trebuie să pot scăpa cumva de asta. Stai așa. Cine e aia? Altă elevă? Se întoarce. Ce bătrână e! Ajutor! Un schelet! Ce coșmar! Trebuie să încep înainte să devin și eu o babă sau un schelet! Stai puțin!
Am o idee! Am nevoie de mai multe pixuri și de niște bandă adezivă. Și o să folosesc una drăguță. O să prind pixurile între ele în două locuri. Ia să vedem! Uite, trasez trei linii odată! Sunt genială! Acum sunt gata să trec la treabă! Scriu trei propoziții odată! Am scris deja două cuvinte! Funcționează perfect! Uite ce rapid merge treaba! Și gata! M-am descurcat genial la detenție! Acum pot pleca! Nu e corect! Ce mult îmi place școala! Ce zgomotoasă e! Oh, o să fac un scor record! Încerc să învăț, să știi! M-am săturat! Ce grețos! Vezi-ți de treaba ta! Doamna! Stă pe telefon la oră! Nicky, știi regula? Lasă telefonul din mână! Bine! Asta o să te învețe minte! E îngrozitoare! Dar dacă l-aș folosi pe furiș, o să-l verific rapid! Stai puțin! Am o idee! Am nevoie de o poză cu fața mea! Nu m-a văzut nimeni! Ok, am poza și telefonul! O să-mi acopăr telefonul cu poza printată! Se potrivesc perfect! Acum am nevoie de lipici! O să acopăr husa telefonului cu lipici! Perfect! Pasul următor! O să lipesc poza de telefon! Arată foarte bine! O să testez rezultatul! O să-mi țin telefonul așa! Biologia e un subiect extrem de ofertant! Incredibil! Iar stă pe telefon! Doamna! Doamna! Iar stă pe telefon! Serios? Da, e cu ochii în telefon! Păi, mie nu mi se pare că asta face! Nu mai întrerupe ora! Eu? Să deranjez procesul de învățare? A funcționat! Am câștigat! Nu e corect! O nouă zi, o nouă întâlnire plictisitoare pe Zoom! Asta dacă nu... condimentăm puțin lucrurile! Hei, prinde! Orele făcute acasă nu sunt atât de rele! Măcar îți vezi prietenii, nu? Hei, Jennifer! Se pare că profa cam pierde controlul! Mai are rost să continuăm? Oricum, nimeni nu este atent! Ei bine, doamna profesoară, asta este doar una dintre numeroasele probleme spinoase cu școala online! Hei, Annie, nu e cumva luni? Ai un curs pe Zoom în 7 minute! Și a apăsat pe butonul de amânare.
Annie, ești încă în pat? Trebuie să te trezești! Începe cursul în curând! Nu mă determina să fac asta! Trezește-te! Ok, cât de obosită ești mai exact? Trezește-te! Uite așa, o să ne descurcăm așa! Fiu. A fost dificil! Nu te întinde la loc! Zilele de luni sunt cele mai rele din săptămână! Poza aia! E trează și cu ochii deschiși în ea, nu? Pentru acest truc, vei avea nevoie de o poză ca fața ta. Dar nu ai nevoie decât de ochii din ea. Apoi folosește o pereche de ochelari pentru a ține pe loc decupajele cu ochii. Par destul de reali, nu-i așa? Să sperăm că funcționează! Pune-ți ăștia! E timpul pentru spectacol! Să-i dăm drumul! Nu-i așa că sunt genială? Sper că ia cineva notițe pentru tine! Chiar dacă nu pot vedea prietenii, măcar putem comunica prin mesaje! Cum mă furișez afară? O să mă omoare, mama! Eh, n-am nimic de pierdut! Ar fi cazul să plec! Mama e în bucătărie, nu-i așa? Și mai am doar câțiva pași! Și... Jennifer? Treci înapoi înăuntru! Doar verificam încuietoarea! Nu mai suport să stau în casa asta! Poftim? Copacul ăla se uită cumva la mine? Stau singură de prea mult timp? Hei! Încearcă să-mi spună ceva! Ce să fac cu o ramură? Aha! Ăsta e biletul meu de ieșire de aici! Dar îmi mai trebuie câteva din astea? Ha! Hai să ne prefacem că suntem copaci! Ops! Sper că ești în camera ta, domnișoară! Am fost pe aproape! Să mergem către ușă! Frunzele astea sunt cam grele! Sper să nu rămân cu răni de la frecatul ăsta pe covor! Stai pe loc! Fiu! Secretul este să nu faci mișcări bruște! Sau mișcări, de fapt? Cine ar fi spus că și copacilor le place să danseze? Mai eu am doar câțiva pași până afară! Stai pe loc, ficusule! Semeni cam mult cu fata mea! Nu te mișca! Gata, mă predau! Ești fericită acum, mamă? Parcă ar fi o salcie plângătoare! Școala poate fi foarte dificilă, mai ales dacă nu știi ce se întâmplă! O să-ți arăt trucul ăsta! Cred că o să fie tare! Întâi trebuie să desenezi un ceas! Includem semnul scăderii și e timpul pentru matematică! Trucul ăsta merge pentru întregul ceas! Ta-da! O cale ușoară de a face scăderile! Ce? E uimitor! Cu plăcere! Dacă trucul ăsta ți s-a părut grozav, mai avem și altele mult mai tari! Clasa pedepsiților? Da! Sunt în locul potrivit! Of, atâtea reguli! Mai bine mă apuc de treabă! Glumesc? Cine se cred? O să dureze o veșnicie! O, Doamne, îi apare o epavă! Cred că e aici din totdeauna! Doamne, uită-te la mâna ei! Nu vreau să mi se întâmple și mie asta! Trebuie să existe o scăpare? Stai puțin! Cine-i ăla? E un alt elev? Se întoarce! Ajutor! E bătrân! Un schelet! E un coșmar! Trebuie să mă apuc până nu îmbătrânesc! Stai puțin! Am o idee!
mai întâi am nevoie de niște pixuri și de niște scoci. Aș putea alege un scoci drăguț. Înfășoară scociul în jurul pixurilor în două locuri. Hai să încercăm! Uite! Desenează trei linii deodată! Sunt un geniu! Acum sunt gata de treabă! Scriu trei propoziții deodată. Merge grozav! Două cuvinte deja. Uite ce rapid merge! Și gata! Iau pasta de tenție, am șters-o. Nu e corect! Îmi place școala! Of, face atâta zgomot! O să fac un scor mare! Încerc să lucrez aici. Gata! Scârbos! Vezi-ți de treaba ta! Doamna! Stă pe telefon la oră! Ava, știi regulile? Lasă telefonul! Fie! Să te înveți minte! Of, e groaznică! Dar dacă sunt șireată, mă uit, nițel! Stai puțin, am o idee! Am nevoie de o poză cu fața mea! Sunt așa de vicleană! Ok, am poza și telefonul! Pun hârtia peste telefon! Potrivire perfectă! Acum am nevoie de niște lipici. Pun lipiciul pe spatele husei. Perfect! Următorul pas lipește poza pe telefon. Iese grozav! E timpul să testez treaba. Îmi țin telefonul aici. Biologia este un subiect atât de vast. Nu pot să cred! Iar e pe telefon? Doamna, doamna! Iar o face! Oare? Da, se uită la el chiar acum! Ei bine, eu nu văd nimic. Nu mai întrerupe ora? Eu? Intervin în învățat? Nu e corect! Am mers! Am câștigat! Baloane de săpun! Ce mult îmi plac baloanele bătute de vânt! E super să le spargi! O să mai fac câteva! Da, exact! Am făcut singură jucăria asta pentru baloane de săpun și nici măcar n-a fost greu. Am folosit un marker. Am scos cerneala și vârful. Apoi am avut nevoie de niște sârmă. Am răsucit-o și am adăugat niște lipici fierbinte și am introdus-o în recipient. Apoi am turnat amestecul de baloane de săpun. Hai să-l încercăm! Voilà! Funcționează! Îmi plac mult zilele cu teste, sper că elevii mei sunt pregătiți. Vai de mine, vai de mine, nu înțeleg nimic! Doamna, doamna, am întrebare, am nevoie de ajutor! Julie, te rog să citești ce scrie pe tablă. Nu mai poți pune întrebări, trebuie să te apuci de test. Corect, scuze, credeam că procedăm ca la o oră normală. Sigur, cum spui tu. Hai, sunt aici să dau testul aparent. Ce nervant, nu vine să cred că trebuie să vin la oră pentru asta. Pare că știe ce face. Poate dacă îmi dau biroul mai aproape de ea? Doamna! Doamna! Își mută biroul prea aproape de-al meu! În regulă! Puteți începe testul! Spor la treabă! Ok, hai că poți! Trebuie doar să răspund la niște întrebări! O să mă întind puțin înainte să încep! Bine că am la mine copiuțele astea! Ce crezi că faci aici? Fix cum credeam! O copiuță! Dă-o încoace! Trece înapoi la treabă și termină testul! Ok, nu e ca și cum aveam doar un singur plan. În niciun caz! Dă-o încoace! Serios? Parcă ar fi o profesoară ninja, dar e de admirat. Și eu ce naiba fac acum? Ok, poate dacă îmi deschid penarul. Ce bine că am băgat ultima copiuță aici. Hei, ce ai acolo? Vai de mine, altă copiuță! Dă-l încoace! Poftim, ia-ți instrumentele de scris. Pixul ăsta, poate pot face ceva cu el.
Da, cred că ar funcționa. O să încep prin a încălzi lama unui cutter cu o lumânare. Așa, s-a încins bine. Acum o să tai o gaură în pix cu cutterul. A intrat ca în brânză. Mai am nevoie de două scobitori și de un elastic de cauciuc. O să înfășor elasticul de cauciuc în jurul scobitorilor. Ok, acum pot trage copiuța prin gaura făcută în pix. Și scobitorile mă vor ajuta să o înfășor în jurul lor. Acum pixul arată ca unul obișnuit. Perfect! Da, da, ar fi fost genial să am așa ceva. Corect, testul, trebuie să trec la treabă. Da, țin ceasul în echilibru pe mână. Hei, gata, vi s-a terminat timpul. Lăsați creionele jos, vă rog. Ce mult îmi plac zilele în care dăm teste. Serios, deja ni s-a terminat timpul alocat. Doar n-am scris nimic pe foaie. Hei, ce faci? Mă așez și eu aici. De ce nu curge loțiunea asta? Hai odată, ce nervant e. O să-l apăs foarte, foarte tare. Ce naiba faci? Ups! M-ai umplut de loțiune pe față și pe penar! Mi strica penarul! Nu! Stai liniștită! Se poate repara, promit! Mă întorc imediat! Nu vine să cred că a plecat! Penarul ăsta e plin de loțiune! Ce dezastru! Ok, sigur pot rezolva situația! Am nevoie de un tub de carton și de niște lipici! E suficient! Acum o să-l lipesc de o foaie de hârtie! Ok, e bine! O să tai capetele foii cu o foarfecă! Încă puțin! Bun! Și încă puțin lipici! Acum pot plia capetele și le pot lipi și pe ele de tub! Bietul meu penar! Poate merge ștearsă! Ce faci acolo? Ah, încearcă să-l curețe! Trebuie să revin la ce făceam! E supărat în continuare! Ok, am lipit bine marginile. Acum o să-l decorez cu niște marcăre. O să folosesc unul galben. Oh, începe să arate bine. Poate pot curăța penarul cu aspiratorul ăsta. Hei, lasă-mi penarul în pace, aspirator idiot. Aoleu, a scăpat de sub control. Oprește-te, oprește-te imediat. Dă-mi-l înapoi, e al meu, nu al tău. Wow, se chinuie, nu glumă. O să mai desenez și o felie de citrice. O să o conturez ca să iasă în evidență. Oh, ce drăguță e! Îmi plac mult fructele astea. O să le desenez și un prieten micuț. O să lipesc și fâșia asta de hârtie galbenă în partea superioară. Super! Încă una, mai are nevoie de câteva decorațiuni. Trebuie să am grijă la literele astea bombate. O să le colorez complet. Albastrul ăsta e drăguț, îmi place mult. Ok, aproape am terminat de făcut literele. Acum am nevoie de cartonul ăsta ondulat. O să-l folosesc pentru a stupa capătul ăsta al tubului. Apoi o să lipesc deasupra altă bucată de hârtie. Ok, o să folosesc capacul recipientului cu loțiune. O să mai pun niște lipici aici pe marginea capacului și o să-l lipesc de hârtie. Apoi am nevoie de puțină bandă Sky. O să le lipesc pe interiorul tubului în părți opuse. Acum penarul poate fi închis și deschis doar printr-o apăsare. Wow, sunt super impresionantă de ce am făcut. Hai, mânuță de bebeluș, tu sigur poți șterge loțiunea asta? Am încredere în tine. Hei, Julie, m-am întors și ți-am adus ceva. E concentrată pe mânuța de bebeluș. Hei, Julie, revinoți. Hai odată, fii atentă la mine. E important. Hei, ia uite, ți-am făcut un penar nou. Ce drăguț e, îmi place foarte mult. Mulțumesc foarte mult. Poftim, poți să iei tu penarul ăsta vechi? Sunt sigură că o să-ți placă la fel de mult cum mi-a plăcut mie. Sigur, dacă spui tu. Mersi, cred. Nu știu niciun răspuns. Nu văd ce scriu ceilalți. E evident că Kate a învățat. Câtă nedreptate. Ce? Am uitat că putem folosi calculatoarele? Ce bine că mi-am amintit să-l aduc și eu. Ce face telecomanda mea de TV aici? Mi-amintesc că vorbeam la telefon. Cred că am pus telecomanda din greșeală. Norocul meu! Ce e cu telecomanda? Am adus-o din greșeală. Nu știi trucul ăsta special? Îți trebuie rădăcina pătrată a lui 144? Întâi ia primele două numere și adună-le cu 2. Asta dă 16. Nu uita de ultima cifră. Scade-o din 16 și pac! Cine are nevoie de calculator, corect? Deci, dacă vreau să aflu rădăcina pătrată a lui 81, întâi adun 8 cu 2, care dă 10. Și scad 1. 9. Mersi, Kate! Cum e semnul meu? Jake! Ce drăguț, nu-i așa? Aproape că am terminat cu baloanele. Și-am amestit puțin. E aproape gata. Jake! Uite ce ai făcut! Semnul meu minunat e distrus! Nu te panica, nu te panica! Hei, de ce nu facem ceva nou?
Ia un balon și o foarfecă și taie vârful balonului, dar și întreaga bază. Pa, pa! Mai ții minte paharul de plastic? Umple-l cu apă. Cam 3 sferturi. Apoi pune balonul peste pahar. Și e gata! Hei, am reușit! Nu curge apă prin chestia asta? Vezi? Dacă te gândești mai bine, faci un duș! Jake! Mă voi răzbuna pentru asta? Ups! Trebuie să încep iar! Crezi că e amuzant să-mi strici părul? Cum ți se pare asta? E bună și rece! Și eu ți-am făcut o prietene! Pare că se usucă fix ca un câine! Mi-am terminat treaba aici! Cred că nu mai trebuie să fac duș mai târziu! Haide, vino aici! Bun, suntem gata să o facem! E timpul să stoarcem pasta de dinți în suc! Hai să vedem ce face! Nu se poate! E uimitor! Trebuie să nimeresc unghiul ăsta! Stai! Ce naiba? Cum de mi s-a rupt așa unghia? E cumplită! Oh! Ok, trebuie să mă calmez, nițel! Sunt nevoită să-mi folosesc pila pentru urgențe! Oh, ce se întâmplă acolo? Știi regulile! Fără produse de machiaj la ore! Oh, nu vreau să se țipe așa la mine! Mai bine nu-mi pilesc unghia acum! Stai puțin! Cred că am o idee! Da, sigur o să meargă! Ok, o să pun pila jos și rigla peste ea! Și acum o să încep să marchez centimetri pe pilă! Până la capătul pilei! Bun, sunt toți notați! Și acum o să pun numerele! Trebuie să aibă cifre dacă vrei să funcționeze pe post de riglă! Mă asigur că am scris frumos! Da, planul meu e gata! Acum pot să-mi pilesc unghia! Și hei, merge și ca o riglă! E grozav! O să am unghii frumoase și teme de nota 10+. Of, foile astea sunt încurcate rău! Nu o să fie distractiv! Uf! Auci, auci, au! Totul e și mai rău acum! Gata, trebuie să rezolv problema asta! Vino aici, capsatorule! Hă? De ce nu merge? Nu mai are capse! Normal! Hei, stai puțin! Cred că am o idee despre ce aș putea să fac! Ok, foile sunt toate organizate frumos! Și acum cutterul meu! O să fac 2 tăieturi aici și aici. Și o să îndoi aici și o să bag colțurile în cealaltă deschizătură. Așa, sunt capsate fără capse. Da, în sfârșit foile sunt organizate. Nici nu o să se mai prăștie. Am plecat la oră. Oh, bună, vecina! Dacă o ignor, poate va pleca. Nu ești prea vorbăreață, văd. O să ascult niște muzică. Așa n-o să mai aud. Wow, zboară! Pară picăști AirPod originale. Hei, veniți înapoi! Ah, atenție! Prinde-le! Piu, ce nebunie! Zi-mi sincer, au bățit ceva? Ah, nu prea cred. Ce oribil! Pot să scurăț carcasa. O să șterg de bluză. E ca nouă, dar pot să fac să fie și mai frumoasă. O să lipesc deasupra un sticker cu Barbie. Apoi am nevoie de o carioca ros. O să încep să colorez carcasa. O să o acopăr complet, dar nu o să desenez peste sticker. Aproape am terminat. Acum o să dezlipesc stickerul. Uite cum a ieșit. Sper să-ți placă. Wow, e perfectă. Asta e reacția la care speram. E tot ce mi-am dorit. Hei, vrei să asculti muzică cu mine? Poftim. Tipă cineva? Așa cânt eu! Și eu am compus melodia! Bun venit la ora de desen! Vom crea capodopere! O să fie distractiv! Am plănuit ceva special! Fiți atente! Eu am desenat-o!
Oh, seamănă cu mine! Sunt model! Oh, sigur! Ok, vreau să desenați ceva asemănător! Cred că ar trebui să începem! Stai să mă gândesc! Ok, sunt gata! O să arate super! Wow, e perfect! N-arată rău! Dar eu vreau să pictez ceva! E mai greu decât am crezut! Asta trebuie aruncat la gunoi! O să iau de la capăt! Încetişor, încetişor... Ah, hai odată! Nu vine să cred cât de greu e! Ce nervant! Ce-ai făcut? N-am vrut! O să șterg rapid! Ah, nu e bine deloc! L-ai distrus! Îmi pare foarte rău! Ah? Ce e asta? Chih, am vopsit pe deget! Stai puțin! Am o idee! Am desenat ceva pe două bucăți de hârtie! Apoi le-am decupat conturul din carton! Acum folosesc un cerc și un dreptunghi de carton! Și o să lipesc deasupra capul și cuvântul Barbie! Apoi o să le acopăr cu hârtie cartonată roz! Arată fix cum îmi doream! Parcă ar fi ștampile! Hmm? Ce-s alea? Hei, fii atentă! O să-ți placă garantat! O să am nevoie de un trafalet! O să-l înmoi în vopsea! Apoi o să colorez ștampilele! O să le acopăr bine de tot! Apoi o să le apăs pe hârtie! O să fac același lucru cu ștampila cu Barbie! O să mă asigur că nu ratez niciun loc! Ar trebui să fie perfect! Apoi o să apăs pe hârtie! A funcționat! Ce părere aveți? Arată chiar bine, nu-i așa? Am lucrat din greu la ea! Stai! Știu ce pot face! Am nevoie de o carioca aurie! Pot să-mi salvez desenul! O să trasez conturul fetei de vopsea! O să conturez de jur împrejur! Nu mă grăbesc! Vreau să iasă perfect! Acum urmează etapa următoare! O să colorez capul cu vopsea neagră! N-o să depășesc conturul! Și o să obțin o siluetă! Wow! Arată uimitor! Voilà! Știu! E superb! Wow! Aceasta e reacția pe care mi-o doream! Oh, ați terminat! Ignorați-o! Tabloul meu e mai bun! Excelentă treabă! Sunteți niște artiste adevărate! Bravo! Îi place mai mult desenul meu! Sunt atât de fericită! Un pic de umbră aici! Creez o capodoperă! Ah, mi-am rupt creionul! De ce mi se întâmplă asta mereu? E așa enervant! Din fericire, sunt întotdeauna pregătit! Mereu păstrez o scuțitoare aici! Iată! E destul de plină deja. Mai bine o colesc. Hei, te super! Îți bați joc de mine? Cred că-s mai puternic decât îmi dau seama. Ah, sigur, cum spui tu. Dar asta nu rezolvă problema cu creionul meu. Ce o să fac acum? Ah, ce bun e! Alex, ce tot faci acolo? Îmi ascut creionul, nu e evident? Nu chiar. N-a funcționat! Oprește-te! Ce s-a întâmplat? O merită! Lasă băta jos! Bine, probabil că ai dreptate! Am un plan de rezervă! Nu! Ce-ar trebui să fac? Lasă-mă să te ajut! Poți folosi asta! E răspunsul la toate problemele mele! Îți arăt eu creionule! Va fi frumos și ascuțit! E mult mai ușor! Mersi, Sunny! Poate ar trebui să o iei mai ușor, Alex. Ce vrei să spui? Cred că e suficient. Sunt așchi de creion peste tot. A scăpat de sub control. Mai mult, mai mult, vreau mai mult, m-auzi? Cred că are o problemă. Asta începe să devină ciudat. Stai puțin, poate pot folosi sticla asta. Da, știu ce să fac. Voi scoate capacul și voi face o gaură în el. Are dimensiunea perfectă. Apoi am nevoie de pistolul cu lipici fierbinte. Voi pune lipici în jurul găurii. Pe urmă voi lipi o ascuțitoare. Voi aștepta să se întărească. Apoi înfiletez. Este exact ce are nevoie. Alex, oprește-te! Trebuie să încerci asta. O sticlă goală? Stai așa, e o ascuțitoare înăuntru. O să încerc. Urează-mi noroc! Colectează toate așchiile. Mersi, Sunny, ești cea mai tare! Bate palma! Ar trebui să golesc asta. Ce n-ai? Da, așa mai merge. Aici e o mulțime de mâncare confiscată. Dar regulile sunt reguli. Nimic nu trece de mine. Îmi chioreie stomacul. Poate voi lua o gustare rapidă. Nimeni nu va ști. Ciocolată, e așa delicioasă. Ups, aproape că mi-au scăpat dulciurile. Ups, asta nu e bună. Mai bine mă duc la ore. Și ar fi bine să arăt intimidant. Stai așa.
știi că nu ai voie cu mâncare în clasă. E o zonă fără gustări. Ai ciocolată pe față? Ce vrei să spui? Dar tot nu ai voie cu mâncare. Nu-i corect. Wow! Ar fi putut ieși urât. Stai așa, gustările mele? Of, ziua asta devine din ce în ce mai rea. Abia așteptam să le mănânc. Mai bine le adun de pe jos. Ce mizerie! Sunt ursuleți de gumă peste tot pe podea. Stai așa! Uită-te la asta! Soarele topește ursulețul gumat. Ia să văd asta! Wow! Hei, mi-a venit o idee! O să scot guma de șters de pe creionul meu. Apoi voi introduce un fai. Exact așa! Voi tăia excesul. Cred că e de ajuns. Acum voi lua o lumânare aprinsă. Voi topi un ursuleț gumat pe flacără. Ce bine miroase! Vreau să se transforme într-un lichid. Apoi voi turna sucul delicios în pai. Nu vreau să-l vărs. Voi aștepta să se întărească. Bomboane gumate secrete! Oh, da! Tu din nou! Nu am nimic de mâncare? Chipsurile astea sunt așa bune! Uf! A funcționat! Cred că merită o gustare! Un deliciu! Exact ce aveam nevoie! Miam! Nu înțeleg nimic! E atât de greu! Ia uite! Nu iau notă de trecere la testul ăsta! Măcar am ciocolata asta! Ia o să mă înveselească! Delicioasă! Mai vreau! Nu există ceva mai bun de atât! Mi-a plăcut ciocolata! Mai bine îmi reaplic rujul! Stai o secundă! Uite ce de coșuri! Sunt atât de multe! Stai! Am o idee! Voi folosi acest creion pentru a le uni! Voi desena un triunghi! Este atât de evident! Acum înțeleg! Mulțumesc, coșurilor! Ce m-aș face fără voi? Am terminat testul! Sunt atât de fericită! E uimitor! Wow! Uite-te la asta! Am nevoie de un suport pentru telefonul meu! Oh, pixurile mele! Nu a mers conform planului! Bună, Gina! Ești ok? Am o zi proastă! Nu funcționează! E atât de enervant! Nu renunța! Un suc delicios! Așteaptă! Am o idee! Dăm cutia aia de mâncare! Îmi voi sprijini telefonul de ea! Mult mai bine! Unde e cutia mea cu mâncare? Era chiar aici! A dispărut! Nu pot să cred! Tu, hoață de pachetel pentru prânz! Dăm cutia! Nu, o folosesc! Dar este a mea! Șt, urmăresc asta! Mi-ai făcut semn să tac! Stai puțin! Uite ce de bețe de înghețată! Pot să le folosesc! E timpul să ne apucăm de lucru! Voi avea nevoie de niște lipici! O să-l aplic pe bețișorul de înghețată! Trebuie să-l acopăr! Apoi am nevoie de al doilea bețișor de înghețată! Voi continua să le stivuiesc! O să pun un strop în capătul acestui băț! Apoi lipesc încă unul aici! Trebuie să fac un cadru! Îl voi întoarce! Și voi adăuga stiva de bețișoare! Am două bucăți mici! Acestea vor fi picioarele standului! Acum trebuie să-l vopsesc! Acest roșu este perfect! Arată uimitor! Nu vreau să ratez nicio zonă! Îl las să se usuce! Apoi voi lipi ochii bulbucați pe el! Arată amuzant! Gina o să-l adore! Abia aștept să-i-l arăt! E timpul să-l înlocuiesc! Trebuie să fiu rapidă! Mi-am luat cutia cu mâncare! Uhu! Acum pot să mănânc! Merit! Mulțumesc, Sunny! E bun! Abia așteptam să-l mănânc! Nu e corect! Ok, elevi, hai să începem! Scoateți-vă compasul! Nicio problemă! Este în peștele meu! Unde e compasul meu? Sunt sigură că era aici! Nu-l găsesc! E nasol! Mare atenție! Voi memora asta? Glumesc! Aia nu era lecția reală! Asta este! Ce naiba? Pot face asta! Trebuie doar să desenez un cerc! E mai greu decât pare! Ce mă fac? Așteaptă! Știu! Pot folosi aceste agrafe! Merită încercat! Voi folosi un creion pentru a o fixa! Apoi o voi învârti cu o cariocă! Este un cerc perfect! Am terminat! Dați-mi-le! Ia uitați!
Bravo, Sunny! Știam că poți să o faci! Sunt plină de surprize! Ora asta ar trebui să fie ușoară! Ha? Sunt pe cale să vă stric ziua! Vom da un test surpriză! Pe bune? Am copiuțe, le voi ține la îndemână! Știu, o să mă uit în telefon! Îmi voi ascunde copiuțele! Nimeni nu le va găsi! Ce faci? Fac foarte bine! Totul este minunat! Ce? Testul! Nu e mare scofală! Doar nu vorbești serios! Ba da, crede-mă! Nu-mi pasă de test! Am nebunit! E atât de palpitant! Uitați testele! Deci chiar se întâmplă asta? Să înceapă distracția! Ce? Gina? Șt, nu sunt aici! Nu spune niciun cuvânt! Poftim, Sunny! E timpul să dorm! Oh, groaznic! Putem să plecăm acasă? Da! Ora s-a terminat! Hai să o ștergem de aici! Vrei să ne vedem mai târziu? Se pare că trebuie să fac curat! Copiii ăștia sunt atât de dezordonați! Ia uite, nu se învață minte niciodată! Ok, arată bine! Petele astea sunt îngrozitoare! O treabă făcută bine! Unde-o fi? Știu că l-am lăsat pe banca mea! S-a întâmplat ceva, puștoaico? Aveam o jucărie squishy pe banca mea! Ați văzut-o? Era preferata mea! Scuze, puștoaico, nu știu! Acum trebuie să dau cu mopul! Stai! Cum de copilul ăsta are atât de multe gunoaie? O să ajungă la gunoi! O să se învețe minte! Ha? Ce mizerie! Cred că am strâns tot! Pot să duc sacul în tomberon! Așa! S-ar putea să o fi aruncat în tomberon! Ok! Poate merge să fac ceva! Buretele ăsta s-ar putea să fie util! Vreți să fac curat? O să încep prin a înmuia niște lut, apoi o să folosesc sticla asta ca să-l aplatizez și o să aibă aceeași grosime. Am tăiat o bucățică de burete și o să o pun în mijlocul lutului. Acum o să împăturesc marginile. Vreau să acopăr complet buretele. O să folosesc iar sticla ca să uniformizez totul. O să obțin un pătrat fin. Uite așa, e timpul să fiu creativ. O să desenez o față pe lut. Trebuie să aibă un zâmbet larg. Și o să creez și alte personaje. Sunt atât de moi și elastice! Astea sunt pentru tine! Wow, sunt grozave! Wow! Le ador! Mulțumesc! Cu plăcere, puștoaico! Stai puțin! Podeaua mea! Podeaua mea dragă și curată! Arată bine! Sprâncenele mele sunt perfecte! Un pic de ruj! Mă bucur că am timp să fac asta! Ador ora de pictură! Arăt ca o operă de artă! Nu pot să zic același lucru și despre pictura lui David! Mai bine îmi termin machiajul! O să-mi fac niște codițe cu tuș! Ar putea să iasă mai bine! Hai să încercăm iar! Nu ăsta era look-ul pe care voiam să-l obțin! De ce e atât de greu? Ce faci? Scot banda adezivă de pe pictura mea! Îi dă un efect super tare! Arată bine, nu-i așa? Da, mi-a venit o idee! Am nevoie de niște bandă adezivă! Aha, asta e perfectă! O să arăt uimitor! O să-mi pun banda sub nas și în sus pe obraj! Apoi mai pun puțină în lateralele ochilor! Știu că arată ciudat, dar ai încredere în mine! Trebuie să-mi întind creionul de ochi! Banda adezivă are rol de șablon! Când o scot, obțin codițele perfecte! Impresionant, nu? Și atât de simplu! Hei, David! Aici! Wow! Poți să iei tu tabloul ăsta! Mersi! Ce plictisitor! Am atât de multe de făcut! Poate mă odihnesc nițel! Doar un pic de distracție ca să mai descrețesc fruntea! O să pun iPad-ul aici! Trebuie să-l proptesc de ceva! Nu merge! Serios? Devine enervant! Cred că știu cum să rezolv situația! Nu trage cu ochiul, așteaptă acolo! Așa, da! E un suport grozav! E mult mai tare decât exercițiile din clasă! O să deschid dosarul și o să pun niște lipici în colțuri! Vreau să aibă cam aceeași formă ca un iPad! Am niște fâșii de material, o să le presez pe lipici!
trebuie să mă asigur că sunt fixate bine. Acum o să-mi bag iPad-ul printre ele. Așa o să stea locului. Isteață treabă, nu-i așa? Ador canalul ăsta! David? Ce se întâmplă? Mai bine l-ascund. Ce interesant! Pare să fie totul în regulă. Ce băiat cu minte! Ține-o tot așa! Sigur că da! Deci, unde rămăsesem? Ce amuzant! Astea sunt rezultatele testelor voastre! Știu că o să iau nota 10! Ce? Nota 4? Nu se poate! Am luat nota 10? Wow! Sunt mai deștept decât Ocilara! Super! Nu fi tristă! Pot să rezolv eu problema asta? Crede-mă! O să decupez nota proastă! Chiar ai luat un 4? Scuze, a fost urât din partea mea! Acum o să o înlocuiesc cu nota 10 și o să unesc foile cu pastă corectoare! Ce faci? Așteaptă și o să vezi! Ok, gata! Poftim! Stai! Sunt iar deșteaptă! Mersi, David! Ce treabă, isteață! Stai puțin! Ăsta-i testul greșit! Știu! Se pare că am luat iar un 10! Deci nu sunt deștept până la urmă, nu-i așa? Nu! Ziua trece, banul vine! Nu pot lăsa pe oricine să intre în clasă! Stai pe loc! Știi cine sunt eu, nu? Stai să afle tata despre asta! Nu o să fie încântat! Ok! Thank you! E doar niște mărunțiși. Îl las aici. Copiii bogați. Tipa de la pază e înfricoșătoare. Îmi face să am emoții. Ok, acum e cum. Pot să fac asta. Poartă-te natural. Nu mișca. Chestia e sigură? Știam că așa va fi. Nu, nu poți intra. Pleacă de aici, ești săracă. Nu trebuie să fii atât de rea. Ce treaba? Auci, chiar m-a durut. Pe ce am aterizat? Alea sunt diamante? Wow, chiar sunt diamante. Observ ceva diferit la mine. Poate un pic de strălucire. Deci pot să intru acum? Voi lăsa scannerul să decidă. Simt că o să fie bine. Spune bogată. Nu înțeleg, dar scannerul nu minte. Intră. Serios? Adică evident. Trebuie să mă pregătesc pentru ore. Voi avea nevoie de cărțile mele. Mă întreb ce vom învăța azi. Sper să fie ceva interesant. Bun, am ajuns la timp. Avionul s-a oprit pentru realimentare. Putem să trecem la treabă? Am rezervare la cină. Wow, uită-te la caietul ăla. Știu, este special. Dar stai să-l vezi pe ăsta. Nu, nu se poate. Uită-te la telefonul meu. Nu vine să cred ce văd. Vreau să-l ating. Nu cred. Șmecher, nu? Am chef de niște brioșe. O voi adăuga pe caietul meu. Arată uimitor. E ok să fii invidioasă. Caietul meu e atât de plictisitor. Niciodată nu am lucruri frumoase. Viața e atât de nedreaptă. Stai o secundă. Știu ce am de făcut. Voi începe prin a decupa aceste imagini. Mi se face foame. Ok, asta e ultima. Dar mai sunt multe de făcut. Știam că ar trebui să urmez rețeta. Pardon, nu mă băga în seamă. Trebuie doar să găsesc obiectul potrivit. Asta căutam. Nu, nu croissantul. Am nevoie de hârtia de copt. Ușurel, nu trebuie să mă vadă. Infracțiunea perfectă. Încă puțin. Am tăiat hârtia de copt în pătrate. Apoi voi pune desenele deasupra. Acum le voi acoperi cu banda adezivă. Vreau să fie netede, să nu văd niciun pliu. Acum le voi decupa. Nu mă voi grăbi. Trebuie să urmez conturul. Arată bine. Acum pot desprinde hârtia de copt și o pot lipi pe caietul meu. Arată bine! Voi face același lucru cu restul. Wow! Deja arată mai bine! Nu putem uita de pizza! Bună, Alex! Ia uite! Ce? Culorile? Imaginile? Wow! Le ador! Speram să spui asta! Ce sunt laturile astea? Bună! Vreau un bol de chestia aia. Am fost la școala de bucătar pentru asta. Nici măcar nu știu ce este. Eu îi spun chestie verde. Poftim! E cam lipicioasă.
Stai puțin! Nu te grăbi! Dă-te de pe polonicul meu! Cine are nevoie de un bol? Am reușit! Poftă mare! Ia uite! Mâncare gratis! În niciun caz nu mănânc așa ceva! O să comand! Arată bine! Cocoloașele-i dau un plus de savoare! Un deliciu! Abia aștept! Ce scârbos! Cum poate mânca așa ceva? Majordom! Ah, așa mai merge! Mersi, majordom! Prefer lucrurile bune în viață și nu există ceva mai bun decât sushi proaspăt! Arată apetisant! Îmi lasă gura apă! Stai! Ce este acel buzit? E o muscă și e pe sushi-ul meu! Ce mă fac? E distrus! O să vomit! Nu e mare lucru, e doar o muscă! Bună, Alex! Pot să mănânc eu astea? Te rog! Sper să te simți mai bine! Dispar, muscă! Lux! Ce bun e! Orele pot fi dificile și uneori răspunsurile nu sunt mereu evidente. Câți prieteni am? Știu! Zero! Oh, da! E ok, Jake. Trucurile noastre pentru școală ar trebui să te înveselească. Ei bine, copii, se pare că azi o să aveți parte de un test. Aveți 20 de minute să terminați. Anatomia celulei? Jake, îmi dai și mie răspunsurile? Fie! O să le caut pe telefon. Nimeni nu va observa. Da! Ce-a fost aia? Nu a fost destul de subtilă. Doar gândesc intens, domnule. Doar câteva priviri rapide și am terminat. Nu! Vino cu o idee, orice! Scuze, mi-a căzut pixul acolo. Ok, fie. Frate, era cât pe aici. Telefonul meu! Dar chiar am nevoie de el. O să-mi pun și returile în husă. Așa poate să atârne cât să mă uit la el. Da, înăuntru cu voi. Apoi pune telefonul la loc în husă. Kate? Te uiți în telefon? Știi că nu ai voie? Trebuie să fiu mai atentă cu asta. Aici erați răspunsuri, dragi. Ce m-aș fi făcut fără tine? Azi ora de desen e așa de plictisitoare. Desenăm mere pentru numele lui Dumnezeu. Ia să vedem aici. Ce face Jake cu creionul? Ce fel de magie desfițat e asta? Cred că măsoară dimensiunea. Pot să fac și eu asta, să știi. Hei, chiar a mers. Apoi niște umbre și câteva linii. Gata. Nu e drăguț. Cum a ieșit desenul lui Jake? E ca un Cezan modern. Al meu arată ca desenul unui copil. Nu pot să predau așa ceva. Nu o să mă pricep niciodată la desenat. Hei, am uitat că aveam elasticele astea. Sunt genială. Ia-ți creionul și pune-l perpendicular pe altul. Apoi ia un elastic mare și pune-l peste cele două instrumente de scris. Înfășoară-l până stă fix. Fă la fel și pe partea cealaltă. Uite! Să încercăm iar, vrei? Pot să mă uit puțin? Mersi! Dacă desenez cu un creion, cel de dedesubt va crea același lucru. Mișto, nu-i așa? Frate! Să nu-ți intre musca, Jake! E timpul să vă predați operele de artă. A mea e super, profu! Ce trișoare!
Fetelor, ia uitați ce ruj am eu! Vai, ești atât de norocoasă! Știu, e cel mai tare! Buzele mele o să arate atât de bine! Fetelor, unde ați dispărut? Serios? Inspira adânc! Ups, vi se potrivește culoarea asta? Frumoasă încercare! Știi regulile? Fără farduri! Dar putem să mai vorbim despre asta? Să înțeleg că nu! Ia să văd cum arăt! Oh, nu! Am o față atât de ștearsă! Dar sunt mereu pregătită! Am o rezervă secretă de farduri pentru urgențe! O să-l iau eu! Fără farduri! Nu-i corect! E o situație îngrozitoare! Care mai e scopul dacă nu pot să arăt fabulos? Viața e pustie fără farduri! Stai puțin! Știu! Pot să folosesc sticluța asta de pastă corectoare! E fix ce-mi trebuie! O să încep prin a goli lichidul! O să-l vărs într-un castronel! Pot să-l folosesc mai târziu! Acum o să spăl sticluța! În continuare o să-mi iau luciul de buze preferat! Pot să folosesc o pipetă ca să-l scot din tub! E mult mai simplu așa! Nu vreau să fac mizerie! Acum o să ajung în sticluța de pastă corectoare! O să o umplu imediat! Ajunge! Și o să-i pun capacul! Sunt atât de isteață! Și buzele mele o să arate grozav! Oh, da, e mult mai bine! Mi-a fost dor de asta! Hă? Ce faci? Wow! Îmi trebuie și mie! Ia banii ăștia! Ok, fetelor, stați la coadă! Merci, Essie! Dă-mi, dă-mi! Ești cea mai tare! Wow! A fost o plăcere să fac afaceri cu voi! M-am plictisit! Am nevoie de un pui de somn! Ah, stai! Sunt încă la oră! A expirat timpul? Dați-mi lucrările! Ah, n-am terminat! Am dat-o în bară! Cred că o să iau un alt patru! Da, da, în fine! Hai, grăbiți-vă! Grozav, acum trebuie să le notez! Abia-mi pot ține ochii deschiși! Am terminat cu astea! Ăsta e mult mai distractiv! Au! Mi-e atât de foame! Știu! O să comand ceva! Bună! Pot să fac o comandă? Wow! Ce livrare rapidă! E un festin! Și e doar pentru mine! Mai mult! Vreau mai mult! Vai, e atât de bun! Aș putea mânca asta toată ziua! E atât de uleios și de murdar! Și-l ador! Ah, a fost uimitor! Uh-oh! Nu e bine! Trebuie să-l curăț! Poate nu o să observe! Ah, știu ce să fac! O să încep prin a decupa o secțiune a caietului, apoi am nevoie de pistolul meu de lipit. O să aplic lipiciul pe caiet. Și apoi o să lipesc niște pâslă verde pe deasupra. O uniformizez ca să nu rămână cute. Acum o să pun și niște pâslă albă și roșie. Dar n-am terminat încă. O să lipesc bucățele mici de pâslă neagră și o să le aranjez în formă de arc. Arată grozav! E gata! Un pepene roșu e mult mai bun decât un caiet plictisitor! Miroase a burgeri aici? Ok, elevi, fiți atenți! Notele voastre sunt aici! Groaznic, Alex! Poftim! Ăsta nu e caietul meu? Ce se întâmplă? Șt! E secretul nostru! Stați puțin! Ah, îmi convine! Mulțumesc, e grozav! Ok, elevi! Să petrecem! E super distractiv! Ador să petrec! Nu mai petrec niciodată! Apa asta e minunată! Dar am nevoie de somn! De ce e atât de zgomotos clopoțelul ăla? Să mergem! Chiar trebuie! Ați petrecut până târziu, fetelor? Și într-o zi de școală? Dăm teză? Sper că ați învățat, elevi! E o teză dificilă! Multă baftă! Mulțumesc, o să am nevoie! Habar n-am ce fac! Stai! Pot să copiez! Ador tehnologia! Oh, nu, profesoara! E atât de simplu! Fără telefoane la oră! Dă-mi-l! O să fiu cu ochii pe tine! Iu, trebuie să-mi ascund telefonul! S-a făcut cald aici? Stai puțin! Am un plan șiret! Pot să folosesc banda asta adezivă! O să pun fâșii de bandă pe blugii mei! Apoi o să pun una pe telefon! Și-mi lipesc telefonul de fâșia de bandă adezivă din mijloc! Acum pot să-l acopăr cu bucata asta de denim! Pot să-mi ascund telefonul când profesoara e aproape! E perfect! Stai! Trebuie să-mi acopăr telefonul! Poartă-te normal! Ce se întâmplă aici?
Grozav test dintre cele mai reușite. Ok. Am păcălit-o. Și am terminat. Wow, ce rapid. Frumoasă fustă. Ce-ai zis? Unde s-a întâmplat asta? E atât de jenant. Sper să nu vadă nimeni. Apucați-vă de test. Vai, o să iau o notă foarte mică. Ce mă fac? Trebuia să fi învățat mai mult. Poftim? Și testul? Vai de mine, mi se termină timpul. De ce trece timpul așa rapid? Ce se întâmplă? Stai! Cine e spionul ăsta? Bună! Eu sunt spionul! Te pot ajuta dacă vrei. Am de dat un test! Ce mă fac? Da, înțeleg problema. Și am soluția fix aici! Nu lăsa pe nimeni să te vadă cu asta! E ceva strict secret. Poftim? Dar ce e asta mai exact? Se vede că ești amatoare. Pune-ți ăștia. Ok. Vai de mine! E extraordinar! Văd totul! Ca prin magie! Nu, e știință pură. M-ai salvat! Dar cum ai făcut asta? Ok, o să-ți explic. Trebuie să începi cu o pereche de ochelari. Și o să ai nevoie de un marker roșu. Colorează lentilele cu roșu. Acoperă-le complet cu roșu. Acum le poți testa. Arată bine! Lentilele roșii îți permit să vezi ce scrie sub mâzgălelile roșii. Da, funcționează! E o metodă elementară în spionaj. Și funcționează în cazul oricărui mesaj. Să zicem că vrei să te abonezi la un canal pe YouTube, de exemplu. Sau poate te-ai abonat deja și vrei să dai like unui clip. Asta dacă îți place foarte mult clipul, evident. Orice vrei să faci cu ei, ochelarii de spion sunt gata. Și sunt și eleganți. Gata, sunt pregătită pentru testul ăsta. Sigur o să iau notă de trecere. O să-mi verific copiuța secretă. Funcționează! Văd clar răspunsurile. Și am terminat! Azi iau notă de trecere! Hei! E prietenul meu spion! Aha! Mulțumesc foarte mult! La cine se uită? Ok! Bravo, cred! Bun, elevi! Testul începe acum! Ok, hai că poți! Profa nu mai e atentă la mine. E timpul să-mi folosesc arma secretă. O să-mi întorc gradiera. Și uite răspunsul corect. Mickey, n-am deloc încredere în tine. Dă-o încoace. Nici măcar nu trișezi ingenios.
Dă-mi-le și pe celelalte. Bine, poftim. Manualul. Scociul. Pixul. Să nu crezi că nu-ți văd telefonul. Poftim? Dăm și telefonul. Dar uitați, nu mai am baterie. Atunci e în regulă, cred. Oh, vai, telefonule, de ce m-ai trădat? Stai așa. Cred că am un plan. Oh, da, o să fie super. O să-mi folosesc telefonul și o poză cu el. O să decupez zona camerei foto. Și am nevoie de o copiuță. Trebuie să fie o copiuță mică, ca să arate bine. Dar o pot împături în două. Am nevoie de un strop de lipit pe spatele foii. Și apoi lipesc deasupra poza cu lentilele foto. O să mă asigur că s-a lipit bine. Perfect! Mi-am ascuns copiuța. Sunt gata pentru test. E ascunsă la vedere. Rămâne micul nostru secret. O să verific că profa nu mă vede. Și uite copiuța. Testul ăsta va fi super ușor. Prima întrebare e gata. Ah, funcționează perfect. Și gata, o să te închid la loc. Am reușit. Am terminat testul. Ia să vedem câte răspunsuri greșite ai. Asta e corect. A doua întrebare la fel. De fapt, toate sunt corecte. Plus 10. N-ai copiat, nu? Ah, nu! Ați uitat că mi-a murit bateria telefonului? Așa, bun, elevi! Nu e așa că pudra asta nouă e cea mai tare? Ține toată ziua! Hai să ne facem un selfie împreună! Nu sunt deloc atent la mine! Essie, Cheryl, până aici! Despărțiți-vă imediat! Nu, nu vreau să pleci! O să fie atât de dor de tine, Cheryl! Suntem atât de aproape și totuși atât de departe! Exact! Asta e o oră în care se învață! Psst, psst! Ce? Ce e? Putem să ne folosim telefoanele ca să vorbim între noi așa! Ok! Ce idee, steață! Stai să-mi o scot și eu pe al meu! Stai pe loc! Crezi că m-am născut ieri? Ia-ți adio de la telefon! Și telefonul tău îl iau cu mine! Exact! Puteți să le luați înapoi după oră! Acum întoarceți-vă la treabă! Dar sunt cu ochii pe voi! Ok! Stai să încerc asta! O să mă totolesc chestia asta! Cheryl, e pentru tine! Oh, nu! A aterizat prea departe! A văzut ceva? Se pare că-și citește cartea. Am avut noroc. Ok, trebuie să încerc altceva acum. Am paharul ăsta din plastic. Îl întorc invers și apoi îi decupez fundul. Acum am nevoie de un balon. O să tai capătul balonului așa. Acum pot să-l desfac și să-l pun pe pahar. Excelent! Acum sunt gata să-mi testez micul tun cu mesaje. O să bag mesajul înăuntru, trag de balon și apoi îi dau drumul. Wow! E un mesaj pentru mine? Stai să-l desfac și să văd. Ce mai faci? Oh, mi-a trimis un mesaj special pentru mine. Da, am mers! Cred că ăsta e un mesaj de la ea. Oare ce scrie? Ne vedem la director. Știu și eu să fac un tun pentru mesaje. Încerc să ajung. Nu e vina mea că sunt prea scundă ca să rezolv problema asta? Trebuie să-mi iau penarul. Frate, urăsc să fiu atât de scundă. Nu ajung să iau nimic. Nu văd că încerc să citesc aici. Ok, uite-o. Bună, Essie. Ah,
bună! Ce mai faci? Wow! Ești super, super înalt! Bună acolo sus! Păi, îmi place mult de tine! Ar fi ok dacă te-aș săruta? Hei, poți să fii un pic mai rapid? Haide, sunt aici jos! Bine, am nevoie de megafonul ăsta! Hei, trebuie să te apleci mai mult ca să mă săruți! Poate că trebuie să cânt o melodie la ukulele! Nu merge nimic! Stai puțin! Sunt creioane colorate acolo! Pot să rezolv problema asta? Am nevoie și de un papuc! O să-i scot șnurul! Trebuie să folosesc niște lipici cald! O să pun un strop! Acum pot să lipesc un creion chiar pe zona cu lipici! Și repet faza! Ok, am umplut spatele! Acum o să pun unul în mijloc pe față! Și pot să răsucesc noul șnur și să-l înfășor în jurul lui! Ta-da! Astea da sandale cu platformă mortale! Să mă încalț cu ele și să văd dacă merg! Da! Acum o să mă apropii ca să primesc sărutul pe care l-așteptam! Stai! Glumești? Nu a durat atât de mult! Hei, trezește-te! În fine, să uităm de toată faza! Poftim? Sunt treaz! Da! Sărutul! Imediat! Ok, cred că încă mai am chef să te sărut! Haide, trebuie să ne scriem numele! Hei, stai! Vreau să-mi scriu eu prima numele! Dă-te! Nu, eu am ajuns aici prima! E locul meu! Ba, e locul meu! Dă-te din calea mea! Mă rog, oricum nimeni nu o să te voteze pe tine! Nene! Nominalizările pentru regina balului! Haide, înscrie-te cu mine! Ok, bine, haide! Ce-ar fi dacă una dintre noi ar fi încoronată regina balului? Ok, stai să-mi scot pixul! Uite-l! Sunt gata să-mi scriu numele! Of, ce naiba! Pixul ăsta nu merge! Stai! Mi-a venit o idee! Am o banană în ghiozdan! Stai, nu asta voiam! Stai să mai încerc! Așa, am nimerit-o de data asta! Da! Stai, clar nu asta căutam! Wow, nu te supăra, dar durează o vreme! Nu știu! Am văzut episodul ăla seară! Ce naiba era aia? Bun, gata! Învârs tot ce era în ghiozdan pe podea! Stai! Aia e o altă cutie de suc? Hei! De fapt, cred că mi-a venit o idee grozavă! Bun, o să iau cutia asta goală de suc și o să tai nițel. Acum pot să-i scot partea de sus și să iau o foarfecă pentru că vreau să o decupez pe colț. O să înaintez până în capătul celălalt al cutiei. Apoi o să fac la fel cu celelalte colțuri ca să pot să o desfac așa. Nu vreau să arate cutie de suc, totuși așa că o să o acopăr cu hârtia asta roz. E timpul să o întorc invers și să scot batonul de lipici. Vreau să acopăr toată zona asta cu lipici, pentru că vreau să pun și banda asta de hârtie portocalie pe ea. Acum e timpul pentru strașnicul lipici cald, pentru că batonul de lipici nu merge aici. O să mai pun una la fel, dar rotit așa. E timpul să pun și mai mult lipici cald, dar de data asta pe margini. Nu trebuie să fie mult, o să prind doar bucățica asta mică de elastic. Iar pe zona asta o să lipesc niște benzi magnetice. Ta-da! Am făcut un suport pentru creioane și alte rechizite. Elasticul poate să țină marcăre și alte chestii. Și niște bilețele se pot pune aici. Magneții pot ține chiar și agrafe. Apoi, după umplere, se poate plia la loc. Cutia din interior trebuie să fie pliată prima. Și apoi pot să o pliez pe cea din exterior. Iar acum pot să-mi pun la loc capacul pe care l-am decupat mai devreme. Hei, uite ce ți-am făcut! Ce e chestia asta? Trebuie să o deschid? Ok! Wow, nu se poate! Vezi? Acum poți să găsești ușor ceva de scris. Și acum pot să mă înscriu ca să devin regina balului. Așa! Ia uite cât de multă atenție primește! Nu se poate! Ăsta e cel mai tare suport de rechizite pe care l-am văzut vreodată! E timpul pentru test! Of, o să pic la testul ăsta! Ce mă fac? Ce bine era dacă aș fi învățat mai mult! Ce? Dar testul? Doamne, nu mai am timp! Cum de timpul trece așa de repede? Ce se întâmplă? Stai! Cine e spionul ăla? Salut! Numele meu e spionul! Te pot ajuta dacă vrei? Uită-te la testul ăsta! Ce mă fac? Da, înțeleg problema. Și am soluția chiar aici. Nu lăsa pe nimeni să te vadă cu asta. E strict secret. Ce? Dar ce e asta? Amatoare. Pune-ți ăștia. Ok. Doamne, e genial! Văd tot! E magie! Nu, e doar știință! Tocmai m-ai salvat! Dar cum ai făcut-o? Ok,
îți voi spune. Întâi ai nevoie de niște ochelari și de o carioca roșie. Trebuie să colorezi lentilele în roșu. Nu te teme să acoperi totul cu roșu. Arată bine! Acum ești gata să-i testezi. Da, merg! Lentilele roșii te ajută să vezi ce e scris sub mâzgălelile roșii. E o treabă de spion. Merge cu orice vrei tu să scrii. Să zicem, dacă vrei să te abonezi la un canal de YouTube, de exemplu, sau dacă deja ești abonat, poate că vrei să dai un like. Dacă îți place așa mult clipul, asta trebuie să faci. În orice caz, ochelarii de spion sunt gata să fie folosiți. Sunt și moderni. Bun, sunt gata pentru testul ăsta. O să iau examenul cu brio. Trebuie doar să mă uit pe copiuța secretă. Merge! Și văd răspunsurile foarte clar. Și gata! Fiu, nu o să picați! Hei, e prietenul meu spion! Mersi mult! Ce? La cine se uită? Ok. Bravo, cred. Clasă, testul începe acum. Ok, pot să fac asta. Profa deja nu e atentă. E timpul pentru arma mea secretă. Îmi întorc radiera și uite răspunsul. Ava, nu pot să am încredere în tine deloc. Dă-mi-o. Nici măcar nu copiezi inteligent. Dăm și restul. Ok, uite! Penar, manual, scotch, pix. Doar nu crezi că nu-ți văd telefonul. Dă-l și pe ala. Dar uite, bateria e moartă. Atunci e ok. Of, telefonule, de ce m-ai trădat? Stai puțin! Cred că am un plan. Oh, da! O să fie grozav! O să am nevoie de telefon și de o poză cu telefonul. O să tai bucata cu camera și mi-aduc copiuța. Ca să meargă, trebuie să fie o copiuță mică. Dar pot să o și împăturești. Doar o picătură de lipici pe spatele foii și poza cu camera fix peste. Ai grijă să stea fixă. Perfect! Copiuța mea e ascunsă. Sunt gata pentru test. Ascunsă la vedere. Micul nostru secret. Așteaptă să nu se uite profa. Și uite-mi copiuța. Testul ăsta o să fie floare la ureche. Am răspuns deja la prima întrebare. Oh, ce bine merge. Și gata. Te închid acum. Am reușit! Am terminat testul! Ia să vedem cât de rău a eșuat! Ce? Asta e corectă! Și a doua întrebare? De fapt, toate sunt corecte! Nota maximă! N-ai copiat, nu-i așa? Oh, nu! Bateria mea era moartă, vă amintiți? Oare acum ce trebuie să facem? Vreau să faceți o floare drăguță! Albinelor le plac florile! Începeți! Wow! Uite! Astea sunt ouă? Nu înțeleg! Da, ce legătură au cu florile? Nu mă prind! Am nevoie de un indiciu! Nu te pot ajuta! Hei, albinuțo! Care-i faza? Stați puțin! Hei, alea sunt ale mele! Le căutam! Dă-mi coșul înapoi! Ah, dar aveam nevoie de ele! Adio, fraierelor! Stai puțin! Dă-i drumul! Asta da distracție! E hipnotizant! Ia mâna aia adungată de pe ele! Te-ai pus cu albina greșită! Ia de aici! Aaa, fondulețul meu! Cară-te! Piu, începusem să mă îngrijorez! Aole! Nu mai pot fi folosite! Îmi pare rău, fetelor! Dar puteți folosi cojile! Da, tot nu ne-am lămurit!
Vrei să facem flori din ele? Trebuie să ne gândim bine. Stai, cred că știu ce să fac. Da, am o idee. Am nevoie de coaja asta. Trebuie să fie aproape intactă. O să-i lipesc de fond un capac de plastic. Acum am nevoie de lipici și o pensulă. O să încep să acopăr coaja cu lipici. Ok, am terminat prima parte. Acum o să presarz lipici deasupra. Wow, arată super! N-ai zice că e o coajă de ou. O să bag o floare înăuntru. E o vază drăguță. Hei, Meg, ia uite, e drăguță, nu? E super, Lexi! Am mai făcut câteva. Arată mai bine decât vazele obișnuite. L-aș putea admira toată ziua. Eu ce-aș putea face? E doar o coajă de ou. Nu pot face mare lucru cu ea. Oh, m-a lovit inspirația. Ia să vedem. O să vopsesc coaja. Folosesc acest albastru minunat. O să aștept să se usuce vopseaua. Apoi o să zdrobesc coaja. Oh, am scăpat de tensiune. Apoi am nevoie de o hârtie și o cariocă. O să schițez o fază. Asta e partea ușoară. Apoi am nevoie iar de lipici. O să-l adaug peste vază. E suficient! Pentru etapa următoare o să folosesc o pensetă. O să lipesc cojile sparte de hârtie. O să încep cu bucățile mari. O să le aranjez la întâmplare. Apoi o să încep să umplu golurile rămase. Nu vreau să rămână spații albe. O să le acopăr cu vopsea. Vaza asta trebuie umplută. O să desenez niște rămurele cu o cariocă maro. Apoi o să desenez frunze. O să le fac pe fiecare rămurică. N-am stricat un plus de culoare. Acum o să folosesc lut polimeric. Am tăiat câteva cerculețe roșii. O să le aranjez în formă de cerc. Folosesc penseta ca să nu le deformez. Apoi o să fac o linie pe lutul polimeric. Folosesc un instrument de sculptură. Și la mijloc un lut galben. E o floare superbă! O pot lipi peste desenul făcut. O să fac flori de mărimi diferite. Wow! Arată extraordinar! Sunt super mulțumită de cum a ieșit. Dar tot n-am terminat. O să desenez și o albinuță. Poate o să obțin puncte bonus. Trebuie să fac tot posibilul ca să câștig. Acum o să colorez. Îmi aduce aminte de cineva. Sper să fie flătată. Ok, recunosc că arată bine. E gata! Ce relaxante sunt florile! Vreau să le expun în camera mea. Hai să aflăm cine câștigă. Am terminat! Cum ți se par? Îmi plac ambele lucrări, dar una conține o albinuță frumoasă. Meg câștigă! Arată excelent, Meg! O, da! Eram sigură că o să funcționeze. Dar am făcut niște vaze drăguțe. E timpul pentru ultima rundă. Miza e maximă! Stați așa puțin! Următoarea provocare e un curcubeu. Arată magic! Curcubeile mă fac fericită! Oh, uite! Iau eu marcărele. Am o idee genială. Abia aștept să încep. Am nevoie de o dischetă de machiantă. O să desenez pe ea. O să fac un curcubeu. E foarte simplu. Trebuie doar să adaug toate culorile în ordine. Gata! Cum e? Am propriul curcubeu. Crezi că m-ai impresionat? Da. Ok, o să mai încerc o dată. Dar am nevoie de ceva. O să am nevoie de farfuriile astea. Trebuie să le aranjez. Gata! Acum o să iau o carafă cu apă. O să torn apă în fiecare farfurie. Încetișor! Nu vreau să se verse. Nu am timp să o șterg. Și ultima! Acum urmează magia. O să bag discheta de machiantă în apă. Culorile se vor disipa. O să desenez ceva pe alte două dischete. Un fluture. Și o floare drăguță. Ce bine arată! Uite cum se întrepătrund culorile. E un curcubeu în farfurie. Wow! Parcă ai fi vrăjitoare! Într-un fel sunt. Poți crea ceva mai tare? Ce-aș putea face? Știu! Am și eu nevoie de niște boluri. Stai liniștită, nu te copiez. Am nevoie de apă. Hai, dă un coace. Mersi! Bine că am mai rămas. O să torn în boluri. Am un deja vu. Ai răbdare! Am nevoie de colorant alimentar. O să încep cu cel albastru. O să adaug câteva picături în bol. Apoi o să pun colorant roșu în al doilea bol. Și la final galben în al treilea bol. Acum o să-mi folosesc talentul artistic. O să desenez o față. Uite ce gene are! Oare ce secret are? Nu-mi vine să cred că invidiez un desen. Acum o să-i fac restul trăsăturilor. O să fac o inimioară în loc de buze. Și o să-i fac pistrui. Cred că e cel mai reușit desen făcut de mine. Ok, acum trebuie să-l colorez. O să-i fac buzele roz. Nu trebuie să depășesc conturul. Nu vreau să-l strig la final. O să folosesc fard de obraz. Arată fix cum vreau. O să acopăr partea de sus cu dischete de machiante. Și fața pe laterală. Vor ține loc de păr. Ca o perucă. Nu-i nimic deosebit până acum. Am pipeta asta la mine pentru urgențe.
O să-mi transforme complet creația. O să umplu cu apă albastră. Apoi o să o adaug peste dischete. O să o adaug în mijloc, pe ambele părți. Apoi o să fac la fel cu apa galbenă. O să o las să îmbibe dischetele. Apoi o să picur deasupra apă roșie. Am făcut și apă verde. Wow, ce păr colorat! Mi-a venit o idee apropo de următoarea vizită la salon. Acum o să aștept să se usuce dischetele. Am obținut un efect genial! Ce idee creativă! Nu e rău, dar nu noi jurizăm provocarea asta. E rândul tău! Mă uimiți de fiecare dată! Meg câștigă runda asta! Iuhuu! Eram sigură! Mi se pare corect! Lexi și Meg au creat câteva capodopere în timpul provocării. Sperăm că te-am inspirat să te înarmezi cu cele necesare și să-ți creezi propria operă de artă. Care e trucul tău artistic numărul 1? Spune-ne mai jos într-un comentariu. Nu uita să-l arăți acest clip prietenilor tăi și să te abonezi la canalul nostru pentru și mai multe clipuri de nota 10.